vrăjmași, să cadă ploaie. Am văzut noi lucrurile acestea? Okay, this lets you know the end times start. If you see this happen. Când vei vedea aceste lucruri, vei ști că sfârșitul vremurilor a început. So, if the Jehovah's Witness knock on your door, Dacă martorii lui Jehova îți bat la ușă, Jehovah's Witness knock on your doors here. Okay, they always start the conversation with, do you think we're in the end times? întotdeauna ei încep conversațiile prin a te întreba, crezi tu că trăim în vremurile din urmă? And my answer is always, no. Și răspunsul meu este întotdeauna nu. And they go, why? Iar ei spun, de ce? Because I haven't seen two people breathe fire and consume people, right? N-am And kill văzut people, încă doi oameni care să scuipe foc. Yeah, we haven't seen that yet. N-am That is văzut încă asta. 100% without a doubt, you're not in the end times unless that has happened. Cu siguranță, fără niciun fel de îndoială, nu ești la sfârșitul vremurilor decât dacă asta s-a întâmplat. Okay. And then usually I quote this passage to them and they leave because they don't want to talk. De obicei le citez acest pasaj și pleacă, pentru că nu vor să discutăm despre asta. Okay, so these people are going to, these two witnesses, whatever they are, there may be people, countries, who knows, right? They're going to stand in front of Jerusalem for 3.5 years and protect Deci, them. indiferent cine sunt acești doi oameni, vor sta în fața poporului Israel 3 ani jumate. Okay, and during this time, they're going to protect not only all Israel, but people who are coming to Christ during this period. Și în timpul acesta, nu numai că vor proteja poporul evreu, dar vor proteja pe toți aceia care îl primesc pe Domnul Iisus Hristos, vin la Domnul Iisus Hristos. Okay, so what happens then? Look at verse 7. Uitați ce urmează după, versetul 7. Someone read 7 through 7 through 11. Le-a fost răstignit și Domnul lor. Și oameni din unele popoare, seminții și națiuni și de diferite limbi se vor uita la cadavrele lor timp de 3 zile și jumătate și nu vor da voie să fie puse în mormânt. Locuitorii de pe pământ se vor bucura de moartea lor, se vor înveseli și își vor prinde darul unii altora. Deci acești doi profeți trimiseră pe locuitorii pământului. Dar după cele 3 zile și jumătate, o suflare de viață de la Dumnezeu a intrat în ei și ei s-au ridicat în picioare și o mare frică i-a cuprins pe cei ce i-au văzut. Okay, in verse 12 also. Verse 12 also. Și versetul 12. Și au auzit din cer un glas tare care le zicea, suiți-vă aici, și s-au suit într-un nor spre cer, iar vrăjmașilor i-au văzut. Amin. You read it. Okay, I'm sorry. Okay, all right. So so the beast is going to kill them, right? Deci, bestia îi va omorî, Okay, whatever the beast is, right? indiferent oricine va fi această bestie. And then we have a time, what's called the time of the dragon, when Israel will flee to the wilderness. Okay? Apoi urmează timpul dragonului, cum? Balaurului, unde Israel va fugi în pustietate. Okay, then that's going to be a period really, really bad time for everybody for 3.5 years. Iar perioada aceea de 3 ani jumate va fi o perioadă foarte, foarte rea pentru oricine. Okay, and then the 70th seven is over and Christ returns. Iar apoi cele 70 de săptămâni câte 7 se sfârșește și Hristos se întoarce. Okay, and this will be the final battle, right? Asta este bătălia finală sau de la Armagedon. Okay, all right. So you may be asking the question, what about me? Poate puneți întrebarea, dar despre mine. Okay. Dar eu. More importantly, when is the rapture? Will we be alive on earth during these 7 years? Sau altă întrebare, când va veni răpirea? Sau voi fi eu în viață când se vor întâmpla lucrurile acestea? Okay, this is a really good book on the topic.
Asta este o carte foarte bună pe subiectul ăsta. Okay, because they're three really smart people, but they also disagree with each other on when we'll be raptured. Pentru că sunt trei persoane foarte deștepte, dar de asemenea nu sunt de acord între ele cu privire la când va avea loc răpirea. Okay, because there's actually three different options for when we are raptured. Pentru că există trei opțiuni pentru momentul răpirii. Okay, so we think of one as pre-trib, one pre-wrath, and one post-tribulation. Okay? E una înainte de răpire, una la mijlocul răpirii și una la mijlocul necazului cel mare și una după necazul cel mare. Okay, so which one does Kyle think is right? Care dintre ele crede Kyle că este corectă? I think we're going to be here. Eu cred că va fi aici. Okay. Exactly. And I hope I'm right, because if we're still alive during this part, it's going to be really bad. Da, și sper să am dreptate, pentru că dacă rămânem în viață, partea aceasta, a doua, a necazului cel mare, va fi foarte gravă. Okay, I think we will be called up with Jesus, and then he will come back later. Eu cred că vom fi răpiți împreună cu Iisus Hristos și ne vom reîntoarce împreună cu El mai târziu, la a doua venire. Because I think there's a difference between the rapture and the second coming of Christ. Pentru că eu cred că este o diferență între, și e bine de făcut diferența aici, că toată lumea confundă, adică nu toată lumea. We're going to read these verses together. Vom Okay? citi aceste versete împreună, diferența între răpire și a doua venire. And I probably should have printed this out for you in your, so if you want to take a picture of it, you're welcome to, but I should have printed this. Ar fi trebuit să fi prin test pentru voi, dar dacă vreți să-l faceți o poză, acum e momentul. Okay. Or Philip can send you a copy of it, right? A pus-o Iulia deja pe grup. Okay, it's already online. Perfect. Okay. Y'all feel free to use this as much as you want, right? Okay. With the rapture, Cu răpirea. I don't think Christ is coming all the way to earth. I think he's just coming in the clouds, right? Nu cred că Iisus Hristos vine și pune picioarele pe pământ. Cred că va veni pe nori. Va fi pe nori, nu cu picioarele pe pământ. Because we have a song about that, and the songs have to be true, right? Yeah. Pentru că avem un cântec despre asta și înseamnă... Behold, he comes, Oh, yeah. riding on the clouds. Okay, all right, shining like the sun. All right, so I think that's the rapture. Okay. Eu cred că asta e răpirea. Kyle, are you sure? Kyle, e sigur? 95%. Okay, all right, 95%, da. Okay, so look at Revelation 1:7. Apocalipsa 1:7. Okay, I don't think, I'm certain of this. This thing happens before we find out about the two witnesses. Right? Cred că lucrurile acestea se vor întâmpla înainte să aflăm de cei doi martori. Okay. Behold, he's coming with the clouds, and every eye will see him, even those who pierced him. 1:7, te rog. Apocalipsa. Bianca. Cu noi și orice ochi va vedea, chiar și cei care l-au străpuns. Toate semințile pământului se vor jăli din cauza lui. Okay, and then also Matthew 24. Și de asemenea, Matei 24. Okay. This is where Jesus tells us a lot about himself, about what will happen eventually. Melissa 24. Let's 24, look at, 27, is that what you mean? yeah, Stai un pic. okay, yep. Go ahead and read through, let's say, 31. Citeți de la 27 până la 31. Căci cum este fulgerul de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi și venirea Fiului Omului. Oriunde va fi stâlpul, acolo se vor aduna vulturii. Îndată, după acele zile de necaz, soarele se va întuneca, luna nu își va mai da lumina ei, stelele vor cădea din cer și puterile cerurilor vor fi clătinate.
Atunci se va arăta în cer semnul Fiului omului. Toate semințele pământului se vor boci și vor vedea pe Fiul omului venind pe norii cerului cu putere și cu o mare slavă. El va trimite pe îngerii săi cu trâmbița răsunătoare și vor aduna pe aleșii lui din cele 4 vânturi, de la o margine a cerurilor până la cealaltă. Okay, so I think especially in 31, what this is describing is this is when Jesus is going to call us up, or that's what the word rapture means, call all of us up. Aici cred că are de-a face cu ceea ce Biblia spune, te vom prinde, ridica la cer, adică te vom răpi. And I think there's a lot of significance to the fact that when this happens, Jesus doesn't come to earth, he's coming to the clouds and calling us up to be with him. Și când lucrul ăsta are loc, Iisus Hristos nu vine pe pământ, ci pur și simplu ne cheamă sus în cer la El. Yeah, because I don't think he's going to establish his earthly kingdom until we get to the end of this 7 years. Pentru că nu cred că își va stabili împărăția pe pământ până când nu se vor termina cei 7 ani. I like that. Așa că mie îmi place aici. Yeah, right there. No, chiar right acolo. there. Okay, right there. Chiar Okay, acolo. Yeah. Okay. All right. So when Christ comes to earth, though, that's Revelation 19. So let's turn there. Când Iisus Hristos vine pe pământ cu picioarele pe pământ, este Apocalipsa 19. Întoarceți cu mine acolo, Rebecca. And so what this is this is the time on his second coming when he's going to actually establish his kingdom. Asta este a doua venire, când atunci își va stabili își va stabili împărăția. So someone give me 11 through 21 on Revelation 19. Apoi am văzut cerul deschis și iată că s-a arătat un cal alb. Cel ce stătea pe el se cheamă cel credincios și cel adevărat și el judecă și se luptă cu dreptate. Ochii lui erau ca para focului, capul îl avea încununat cu multe cununi împărătești și purta un nume scris pe care nimeni nu știe decât numai el singur. Era îmbrăcat cu o haină înmuiată în sânge, numele lui este Cuvântul lui Dumnezeu. Oștile din cer îl urmau călare pe cai albi, îmbrăcate cu in subțire, alb și curat. Din gura lui ieșea o sabie ascuțită ca să lovească neamurile cu ea, pe care le va curmui cu un toiac de fier și va călca cu picioarele cheascul vinului mâniei aprinse a Totputernicului Dumnezeu. Pe haină și pe coapsă avea scris numele acesta, Împăratul Împărăților și Domnul Domnilor. Apoi am văzut un înger care stătea în picioare în soare. El a strigat cu glas tare și a zis tuturor păsărilor care zburau prin mijlocul cerului: veniți, adunați-vă la ospătul cel mare al lui Dumnezeu, ca să mâncați carnea împăraților, carnea capitanilor, carnea celor viteși, carnea cailor și a călăreților și carnea a tot felul de oameni slobozi, robi, mici și mari. Și am văzut fiara și pe împărații pământului și oștile lor adunate ca să facă război cu cel ce ședea călare pe cal și cu astea lui. Și fiara a fost prinsă și împreună cu ea a fost prins prorocul mincinos, care făcuse înaintea ei semne cu care amăgise pe cei ce primiseră semnul fiarei și se închina la icoanei ei. Amândoi aceștia au fost aruncați de vii în iaz de foc care arde cu pucioasă, iar ceilalți au fost uciși cu sabia care ieșea din gura celui ce ședea călare pe cal și toate păsările s-au săturat din carnea lor. Okay. This is going to be really cool to watch from heaven. Yes. Lucrurile acestea vor fi destul de cool de vizionat din cer. But even neater, look at verse 14. Dar priviți versetul 14. And the armies which are in heaven, clothed in fine linen, white and clean. Who is that referring to? Citește-l, Rebecca, din nou. 14. Din cer urmau călare pe cai albi, îmbrăcate cu in subțire, alb și curați. La cine face referință când zice lucrurile acestea? Yeah, who is that? Despre cine vorbește? It's us. It's us. It's us. It will be us going with him. Vom right? fi noi venind cu el pe pământ. Is there a need to clean angels? No, they're already clean. They have not sinned. E o right? nevoie să curățăm îngerii? Nu, pentru că ei n-au păcătuit. So who are the people in verse 14 who are clothed in white linen, or fine linen? They are white and they are clean, meaning that we are made clean by the Lord. Noi suntem cei curățiți de Domnul și suntem albi și venim împreună cu el. And we get to join him in the quickest battle in the history of battles.
right? Și vom fi cu El împreună în bătălia cea mai rapidă din istoria bătăliilor. In other words, we'll get all dressed up for nothing, right? We Cu get alte to watch cuvinte, him ne do this. vom îmbrăca pentru nimic, doar ca să vedem asta. Yeah, it's going to be something. It's Va going to be something, fi deosebit. right? Oh, here's your trivia question. Uitați o întrebare la care să dați răspunsul. If someone asks you who's the rider on the white horse, most people say Jesus, but actually his name is Faithful and True. Right? De fapt, dacă te întreabă cineva cine este cel care merge pe cal, majoritatea oamenilor spun Isus, dar de fapt numele lui este credincios și adevărat. And it is Jesus, but his name is Faithful and True, right? Este Yeah, Isus, so dar it is- numele it lui is, este yeah. credincios și adevărat. Okay, all right, so the second thing, during the rapture, the saints will rise to meet Christ, meaning like we're going to be drawn up just like Enoch was in the Old Testament. Așa cum Enoch a fost răpit la cer în Vechiul Testament, și sfinții noi vom fi răpiți la cer să ne întâlnim cu Isus Hristos. So go to 1 Thessalonians 4. Delia 1 Tesaloniceni 4, 15, 17. În adevăr, ce vă spunem prin cuvântul Domnului, noi cei vii care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va coborî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi noi, cei vii, care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Okay. We rise to meet him in the air. Aici ni se spune că noi vom fi răpiți să ne întâlnim cu El în cer. This is not the second coming. This is him calling us up. Pentru că nu este a doua venire a Lui, este El când ne cheamă sus la cer. Okay. So, and then Christ comes to take the church. Just go to 1:10, just a little bit left. 1 Tesaloniceni 1 cu 10. And that at the end of that verse, Jesus, who rescues all of us from the wrath to come. La sfârșitul acelui verset spune Iisus Hristos ne va salva de mânia viitoare. So, do you see definitively, 1 Thessalonians is saying, we will be called up and will be rescued from the wrath that is. Vedeți, 1 Tesaloniceni pune atât de clar că vom fi răpiți la cer și vom fi salvați de mânia viitoare, adică de perioada necazului cel mare. Yeah, we'll be rescued from the wrath that is that last 3.5 years. Acei ultimi 3 ani jumătate vom fi, Because we're raptured, right? pentru că Right suntem there. răpiți, chiar aici. It's so fun. Yeah. Okay. All right. And then the last thing. Iar apoi ultimul lucru, Okay. There will be, as we go to heaven, there will be great rejoicing. 1 Thessalonians 5. Julian, 1 Tesaloniceni 5, 19, 9, 11. Pe telefon nu-ți mai place decât pentru... Ai deschis-o? Crezi că e la 1 Tesaloniceni, dar nu e la 5, 9, 11. Ce ai zis? Nu este la capitolul 5. 5, 9, 11. Tati, uite referința jos aici în fața ta. 1 Tesaloniceni 5, 9, 11. Good morning. Fiindcă Dumnezeu nu ne-a rânduit la mânie, ci ca să căpătăm mântuirea prin Domnul nostru Iisus Hristos, care a murit pentru noi, pentru ca, fie că veghem, fie că dormim, să trăim împreună cu El. De aceea mângâiați-vă și întăriți-vă unii pe alții, cum și faceți în adevăr. Okay. So, with that, again, there'll be great rejoicing for us. Okay. Din nou, va fi o mare bucurie pentru noi. Okay. But I want you to, for our last verse, I want us to look at 2 Peter 3. Dar, ca ultim verset, vreau să ne uităm la 2 Petru 3. Okay. And we'll start with verse 3 because I think this is a definite definitive of Peter saying there's a difference between the rapture and the second coming. Okay? Ok. Domnul Mariș,
2 Petru 3. De la 3 la 10, te rog. Da. Înainte de toate, să știți că în zilele din urmă vor veni bagiocoritori, plini de bagiocuri care vor trece după poftele lor și vor zice: unde este făgăduința venirii lui? Căci de când au adormit părinții noștri, toate rămân așa cum era de la începutul zidirii. Căci în atins se facă nu știu că odinioară, erau cerul și un pământ scos prin cuvântul lui Dumnezeu din apă și cu ajutorul apei, și că lumea de atunci a ferit tot prin ele înnecată de apă. Iar cerurile și pământul de acum sunt păzite și păstrate prin același cuvânt pentru focul din ziua judecății și de încheire a oamenilor nelegiuiți. Dar, prea iubiților, să nu uitați un lucru, că pentru Domnul o zi este ca 1000 de ani și 1000 de ani sunt ca o zi. Domnul nu întârzie în plinirea făgăduinței lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Ziua Domnului însă va veni ca un toți. În ziua aceea, cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerește vor fi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe varte. Okay, notice especially in verse 4, when those who are mocking him say, where's this coming? Where's the second coming? Okay. Observați în versetul 4, unde spune că cei bagiocoritori care zic unde este a doua lui venire, când va reveni. Okay, what I think this verse is referring to is people who are alive during this last 3.5 years. Eu cred că se referă la oamenii care sunt în viață în timpul acestor 3 ani jumătate. That are going basically, okay, yes, all the believers are gone now. Care spun, toți credincioșii sunt plecați acum. But then they're mocking people who come to faith during this 7 years. Eu cred că râd de oamenii care vin la credință în perioada celor 7 ani. And they're saying in verse 4, și ei zic în versetul 4, where is the promise of his coming? Unde este promisiunea revenirii sale? In other words, there are going to be people on the earth during those 7 years who come to faith. Cu alte cuvinte, vor fi oameni care vor veni la credință în timpul celor 7 ani. And they'll say, the signs are clear, Jesus is coming back. Și vor spune, semnele sunt clare, Iisus Hristos va reveni. And then the mockers will say, no, he's not. No, Iar cei care își bat joc vor zice, nu se va întâmpla lucrul ăsta. And so I think also the mocking, this is Kyle's opinion, this is not Bible. But this din nou, acum o să vă zic opinia lui Kyle, nu e din Biblie. I think the non-believers during this time will go, oh, it's clear. The earth belongs to us. They can do whatever they want up in the heavens. Eu cred că necreștinii vor spune, e clar, pământul ne aparține, putem face ce vrem noi. Okay, but the truth is they're terribly, terribly wrong. Dar adevărul este că sunt greșiți. Okay, so there's us in the rapture. Acolo suntem noi răpiți. There's the difference between the rapture and the second coming. Astea sunt diferențele între răpire și a doua venire a Domnului Iisus Hristos. Okay, but there is a chance I could be wrong. E o șansă ca să fie greșit în privința acestor lucruri. But if I am wrong, do like we do in Texas. Dar dacă sunt greșit, faceți la fel ca la mine în Texas. Come out shooting, because it's going to be really, really bad for 7 years. Okay? Pregătește-te că va fi foarte, foarte grav în timpul celor 7 ani. Okay, now, let me finish with this. Dați-mi voie să închei cu următoarele. Okay. I believe this is true about the end times because I take a literal reading of Revelation. Eu cred că lucrurile acestea sunt adevărate cu privire la timpurile viitoare pentru că eu citesc Biblia și interpretez Biblia în mod literar. Now, some people interpret Revelation as figurative and not as literal. Okay? Unii oameni interpretează Apocalipsa nefiind literară, ci figurativ. Okay. Now, I don't mind being wrong about things in the Bible. I really don't mind it. Okay. Vă spun sincer că nu mă deranjează să fiu greșit cu privire la anumite lucruri din Biblie. And maybe I'm naive, maybe I'm not as smart as everyone else. Și poate sunt naiv sau poate nu sunt la fel de deștept ca alții. But when I stand before the Lord one day, I want to be able to say this. Dar când voi sta într-o bună zi înaintea Domnului, vreau să fiu capabil să pot să spun următoarele. I want to say I took it at face value. Okay? Am luat-o valoarea ei inițială. Okay. Another way, I didn't try to outthink the Lord on this. Un alt mod de a o pune, n-am încercat să
mă uit prea mult în detalii. And so that's why when we're discussing this, I always err on the side of going, 7 years is a literal 7 years. De aceea, atunci când citesc lucrurile acestea, 7 ani pentru mine sunt 7 ani literari care vor exista cu adevărat. And the reason I do that is because I know this 483 years was a literal 483 Și years motivul to pentru the care day. interpretez pe acei 7 ani literari e din cauza că știu că și acești 483 de ani au fost literari la zi, de la ziua decretului până la ziua împlinirii. Okay, and that's why I think this 7 years will be a literal 7 years, Tocmai not de a aceea figurative. cred că ultimii 7 ani vor fi și ei literari, la fel ca și cei 483. But I'm fine with being wrong about it. I don't Dar mind that. mi-e ok dacă sunt greșit. This way just seems a lot safer. Dar în modul acesta de interpretare pare mult mai sigur. Okay. Okay. It's a great picture. Does anyone know what movie this is from? Știe cineva din ce film este luată această imagine? Okay, it's a movie about Texas. It's called Butch Cassidy and the Sundance Kid. And so, yeah. E un film despre Texas. Yeah. Yes, Paul Newman. Yeah, Robert Redford. So this is Paul Newman. This is Robert Redford. Yeah, very well done. Yes. We're both old. So, yeah, very good. Okay. Cool. Ruthie really wants to ask a question. Yes. Yes, what question do you have? I have a Q&A session. Deci, It's good. This is why I stopped early, because we still have 8 minutes. But I stopped early so y'all could ask questions. dar fiindcă dacă sunt două lucruri diferite, răpirea și adevărul, faptul că noi zice că ne-am întoarce cu Hristos, ăsta poate să fie un argument pe care îl au creștinii care cred în reîncarnare. La creștini nu cred în Știu, dar Au oamenii care cred în reîncarnare. Okay, the fact that we are coming back with Jesus Yes. in the second coming, can this be an argument for those people that believe in reincarnation? Oh, that's a good question. Ok, e o întrebare bună. Yes, if you define reincarnation as we will have new resurrected bodies, Da, dacă definești încarnarea ca și când primești un trup nou, but that doesn't happen in Revelation 19. That happens in Revelation 21. dar lucrul acesta nu se întâmplă în Apocalipsa 19, ci în Apocalipsa 21. In 22, De fapt în 22. when Jesus makes a new heaven and a new earth, Când right? Dumnezeu va crea, Iisus va crea un cer nou și un pământ nou. So we don't have new bodies until then, Nu right? vom avea trupuri noi decât până atunci, So decât atunci. So yes, I think we will be reincarnated, but it'll be like us. We'll be like. It's not as though I'll go, okay, I recognize Julian today, but after the new heaven and the new earth, I don't recognize him anymore. We will have new Da, vom bodies. primi Yeah. trupuri glorificate, dar nu va fi ca și când îl recunosc pe Iulian astăzi, dar când va primi trupul glorificat nu-l voi mai recunoaște. Okay, and that's Revelation 22 is when that happens. Și în Apocalipsa Not early. 22 lucrul acesta se întâmplă. Nu mai devreme, nu înainte de asta. Yeah. Okay, good question. Vom fi doar noi și ne vom recunoaște doar noi. Deci, în principiu, în 22. Said that you consider Revelation in a literal manner. You also consider that the beast will be literally a beast. Oh. I don't know. That's a good question. I don't, because A întrebat dacă, din moment ce interpretează cartea Apocalipsa în mod literar, crede că bestia va fi o bestie? Sau altceva? I think yes, in the sense that it will be one of the worst things we've ever witnessed, right? Într-un sens, da, cred că da, pentru că va fi unul dintre cele mai nasoale lucruri cărora vom fi martori.
And there is a reference in one of the passages we read that calls the beast the dragon of old. And so Și cred că da, pentru că într-una dintre referințele pe care le-am citit numește bestia ca și balaurul cel vechi. okay. And that beast will work with something called the abomination of desolations, which I think is a person who will constantly speak blasphemy about the Lord. Okay. So, Și cred că e o bestie pentru că va fi, cum am zis, în parteneriat cu cel care va fi o desolation, blasphemation. Da. yeah. Citește-l dacă tot ești acolo, că așa e în... S-a văzut un mare balaur roșu cu 7 capete, 10 coarne și 7 cununi împărătești pe capete. Okay. Okay. All right. So, I definitely allow for it, especially because I view it as literal. And yeah, open a can of worms. I also think Job 42 is talking about dragons. So, Eu de asemenea Yeah, cred yeah. că în Iov 22 vorbește de dragoni. yeah. So, I take it as literal. If the Bible says it, I believe it. Eu îl iau literar. Dacă Biblia îl spune, atunci eu îl cred. Okay. Yeah. It's funny. I have a friend that reads that passage and he goes, "It's a crocodile." And I go, "I've never seen a crocodile breathe fire," right? It's just not a thing. Yeah. Okay. What else? More questions? Yes. Ce semn fiare? What is the sign of the beast? Oh, I think we'll know it when we see it. How about that? Yeah. Will not be here. Well, yes, that's true. That's true. That's true. We will not be here. So, okay, so that's a good answer, actually. We won't be here, so it won't matter. Deci, Right. un răspuns este că nu vom fi aici, deci nu contează, But dar it's a way that it's a way that no one will have trouble distinguishing between who's a follower of Christ and who isn't a follower of Christ. eu cred că este un mod prin care nimeni nu va avea o problemă să facă diferența între cine îl urmează pe Hristos și cine nu-l... Da. Eu cred că este un sistem economic prin care oamenii va trebui să subscrie ca să poată să aibă acces la resurse. Okay. Here's nope, not going to say it. I'm sorry. I have my opinion about these things, but I can't base it on any scripture. And Adică am eu I opinia don't mea wanna share. proprie, exact cum Yeah. ți-am zis și eu acum, dar nu pot baza lucrurile acestea pe scriptură, adică nu pot să zic că așa va fi. Yeah. Ceva ca să știu cum va fi, ce va fi semn fiare. So in the Bible there are any clues that we might know how it might be? Well, somehow the mark will be on the forehead and on the hand or wrist, right? So that's one way, right? Într-un fel, marca va fi, semnul va fi pe frunte sau pe mână. Hai să vă zic un secret ca să vă tot, că știu că lucrurile astea ne plac la toți. Okay, I will give Stai că this. How poate about vi-l this? zice el acum. How about this? So some refer to the number 7 Unii se referă la numărul 7, as the number of perfection or the number of God, right? numărul care reprezintă numărul perfecțiunii sau numărul lui Dumnezeu. So if you have one number away from 7, which is 6, Dacă ai un număr mai jos de 7, care este 6, instead of having a number of perfection 3 times, în loc să ai numărul perfecțiunii de 3 ori, if you have a 6 3 times, it's an unholy trinity. dacă l-ai 6 de 3 ori, este o trinitate nesfântă, So spurcată. whatever it is, it's something that's not pure, that's trying to take the place of the Trinity. Oricare ar fi, că Biblia spune că este 666, este ceva nepur
care încearcă să înlocuiască Trinitatea. And that's as far as I'm willing to speculate. Și Yeah. atâta voi specula. Yeah. But Doar atât. it's unholy and it's trying to replace the Trinity. Yeah. Ceea ce Biblia spune este că e nesfânt și că încearcă să înlocuiască Trinitatea. Okay. Ok. Vorbeam cu Domnul mai devreme, de fapt când la începutul săptămânii. Zicea că acum sunt fiecare, cum omul are ADN-ul, fiecare dintre noi avem un puls electric pe care îl transmitem, care poate fi identificat unic, adică nu e, pulsul tău nu e ca... Și că frecvența cea mai bună de transmitere a acestui puls, ghiciți unde este? În frunte și pe mână. Vezi când se încearcă anumite teste în moment de față. Dar asta sunt speculații din nou. Vedeam că vorbim și noi. Cred că sunt mulți oameni care le frică, cumva nu vor ști că iau semnul ăsta, că asta a fost și vaccinul și cu aia. Și cumva Biblia scrie clar că cine o... Adică declar că te alături, că nu ești de partea lui Dumnezeu atunci când ești. The fear that we have in Romania, even with the vaccine, and I know it's not just in Romania. Oh, yeah. No, That in the States, you will get the sign and not know it. But the Bible is very clear. When very you will clear. get the sign, you will know it that it happens. Very clear. And we won't be here. Yes. Dar ideea este că nu Yes. vom fi aici. Okay, so two things. Let's end on these two things. Can you, is it Două frozen? lucruri, da? Două lucruri. Okay, let's end on these two things. Să ne uităm la aceste două lucruri. Number one, Numărul 1. it hasn't started yet. Nu a The end început times. încă. Okay, and be careful thinking you know something that Jesus himself said he didn't know when it would happen. Și să ai grijă să spui că știi ceva când chiar Isus, El însuși, a zis că nu știe. So, number one, it hasn't happened yet, right? Numărul 1 nu s-a întâmplat încă că nu avem cei doi martori. Number two, I don't think it'll matter because we won't be here. Numărul 2, nu cred că contează pentru că oricum nu vom fi aici. There we go. Okay. We won't be here. I Nu don't vom think. fi aici. Yes. But if we are here, Dar dacă am fi aici, get some guns, right? ca în Texas, Run to luați-vă Jerusalem, pistoale, arme, right? Pregătiți-vă. Yeah. Book your one-way ticket to Jerusalem. Luați-vă biletul către And then Ierusalim. after 3.5 years, just, well, you're going to die, right? So, După yeah. 3 ani jumătate vom muri o treime oricum. Okay. That's all I have. If you do have more questions, I'm here all night, and so we'll talk. Deci, Okay? dacă aici închei, dacă mai aveți alte întrebări, sunt aici toată seara, toată ziua. Let's finish with Spider-Man. Yeah. Să încheiem cu So, Spider-Man. That's it. That's all I have. Ok, aici am încheiat, gata. Un rând de Alright. aplauze.